Bună, dragii mei, și bine v-am găsit la o nouă rețetă. Pentru astăzi o să vă fac o prăjitură demențială, ceea ce înseamnă foarte multă mentă. O rețetă specială pentru sufletul meu. Mentă culeasă din grădină, am cules mai multă, dar am nevoie de 40 de grame de mentă foarte proaspătă, foarte bine spălată. Aceasta o voi pune deoparte. Nu o să am nevoie decât de 40 de grame și uscată. Bineînțeles că am spălat-o, am uscat-o, cu oricum voi pune și 2 linguri de apă. O să fac cu blenderul o pastă, adăugând pentru început 2 linguri mari de apă. Dumneavoastră îmi spuneți de unde mă urmăriți. Vă pup cu mare drag oriunde v-ați afla și oricum v-ar chema. Pentru început trebuie să mă urmăriți de la început și până la sfârșitul acestui film pentru a vedea pas cu pas cum realizez eu această bunătate de prăjitură. Acum bat bine cu blenderul menta. Trebuie să o fac măruntă. Am terminat. Am obținut un piure de mentă extrem de intensiv, de parfumat, de puternic. Așa, un piure subțire de mentă. Acum o să facem un blat din 5 ouă întregi pe care le-am separat. În aceste 5 ouă voi pune, bineînțeles, ca la orice dulce, un praf de sare. Ingredientele, foarte important, să fie la temperatura camerei. Las puțin aici sarea cu albușurile, iar aici am 150 de grame de unt și 200 de grame de ciocolată amară, pe care le voi topi separat la microunde, după care o să le amestec toate împreună. Dragilor, am topit ciocolata. Aici am topit untul. Acum le voi pune împreună, una peste cealaltă, și le voi da deoparte. Voi amesteca cele două ingrediente. Le voi lăsa să se răcească puțin. Încingem cuptorul la 180 de grade Celsius. Am pregătit o tavă de 35 pe 30 de centimetri, tapetată cu hârtie de coc puțin unsă. Acum o să bat cele 5 albușuri foarte bine, adăugând între 80 și 100 de grame de zahăr, cât de dulce doriți, atât de dulce puneți. Bat adăugând în ploaie acest zahăr, până fac o spumă groasă. Peste compoziția de bezea, vedeți, am obținut o bezea tare. Voi pune și cele 5 gălbenușuri și voi mixa în continuare. Am bătut foarte bine ouăle, spumă tare. Peste această compoziție de ciocolată și unt, adaug din această compoziție de mentă drobită 2 lingurițe și voi amesteca până când încorporez foarte bine menta aceasta în această compoziție, să nu avem cocoloașe. Acum o voi turna peste această compoziție de ouă, toată odată. Voi face foarte finuț cu mixerul până încorporez ciocolata și untul în ouă. Am încorporat bine toate ingredientele. Iar în această compoziție voi cerne 100 de grame de făină și 30 de grame de cacao. Voi amesteca foarte bine toate componentele. Până amestec eu aici, dumneavoastră, dacă doriți și vă plac rețetele mele, abonați-vă pe YouTube Rețete Culinare cu Miha. Cine dorește să intre pe Facebook în comunitatea miha.de este invitat și acolo să intre cu mare drag. Totul este gratuit pentru dumneavoastră. Distribuiți cu prietenii să vadă și ei Rețete Culinare cu Miha, pentru că doar așa o să cunoaștem mai multe persoane care încă nu mă cunosc și vor să mă cunoască. Acum, cea mai importantă parte este această esență foarte puternică de mentă, unde voi pune aici 2 linguri și voi incorpora foarte bine.
esență de mentă. Mai bună esență ca aceasta nu găsiți. Este cel mai natural. Mentă culeasă din grădină și foarte bine pasată. Miroase extraordinar de frumos la mine în bucătărie. Compoziția arată perfect, așa cum trebuie să arate orice compoziție de blat. O golesc în tavă și nivelez pe toată suprafața. Dumneavoastră apăsați clopoțelul pentru a primi notificări la timp cu tot ceea ce gătesc eu zilnic la mine în bucătărie. Nivelez pe toată suprafața și o dau la cuptor și o să vă spun exact cât a stat la mine în cuptor la 180 de grade Celsius. Acum la cuptor. Revin imediat, rămâneți alături de mine. Dragii mei, blatul meu s-a copt, a stat la cuptor 30 de minute, 35, cam așa ceva, nu mai mult de 30 de minute, depinde de cuptorul fiecăruia. Acum voi răsturna, voi lua foaia, arată foarte bine, după cum se vede, foarte pufos, adică este perfect. Îl întorc și îl las la răcit pe acest fund din lemn. Între timp o să fac imediat și crema. Pentru început o să pun 9 grame de gelatină la hidratat cu 50 de ml de apă rece și voi lăsa foarte bine să se hidrateze până când o să bat eu crema mea. Aici am 500 de grame de mascarpone pe care îl voi goli într-un bol. Peste mascarpone o să adaug 2 linguri, nu prea mult zahăr pentru că avem frișca puțin dulce, nu foarte tare. 2 linguri sunt suficiente. Voi amesteca puțin mascarponele cu zahărul pudră până când fac o cremă. 1 minut, nu mai mult, așa să fac o cremă de genul acesta. Peste aceasta voi pune 20 de grame din menta aceea pe care am făcut-o cu blenderul. Voi mai pune 2 grame de mentă proaspătă, așa. Deci este o mentă crudă pe care o pun așa mai bucăți. Nu mai fac cu blenderul, vreau să se simtă și așa, să fie și mai puternic gustul. Aici am colorant verde. Dacă nu aveți, folosiți chiar și așa ceva. Vopseaua care o vreți. Pentru culoarea aceea verde am nevoie. Acum bat foarte bine toate componentele. Adun și marginile pentru a mixa foarte bine totul. Să încorporez bine mascarponele și menta. Dacă ați ști ce frumos miroase această mentă, așa, să vă arăt cam cum trebuie să arate. Și bucățile acestea de mentă, care se văd așa foarte subtil se simt. Este extraordinară această rețetă. Încercați cu mare încredere rețeta mea de astăzi cu mentă, multă mentă. Am terminat. Acum imediat voi bate și o frișcă rece. 400 de ml de frișcă am nevoie. Și așa arată crema mea, una dintre ele, cu mentă. Excelent arată și cu mascarpone. O voi pune deoparte până când o să bat această frișcă rece. 400 de ml de frișcă rece. O bat foarte bine spumă. Am bătut frișca. Peste această frișcă voi pune din această cremă și voi mixa în continuare la viteză mică. O să pun jumătate, după care urmează și restul. Și aceasta este crema de bază. Amestec puțin. Arată și miroase atât de bine, nici nu vă puteți imagina. Uitați-ți cât de frumos poate să arate această cremă. Super cremă. Voi pune această gelatină puțin la încălzit pentru a se topi foarte puțin și apoi o voi adăuga în această cremă. Am topit. Să fie călduț, să nu fie deloc fierbinte. Doar puțin până când se încălzește. O voi pune peste această cremă
Și voi mixa încă foarte puțin. Câteva secunde, nu foarte mult. Până când o încorporez. Acum e gata. O voi da la rece puțin, câteva minute. Până când curăț eu partea aceasta de la blatul meu, de deasupra. Acum cu un cuțit o să iau puțin deasupra această scoarță, pe care nu o voi arunca, o voi folosi pentru altceva. Nu voi tăia blatul, îl voi lăsa așa cum este, nu-l tăiem. Doar partea subțire deasupra o luăm, pentru că îl voi însiropa. Faceți cu mine împreună. Și o să-l pun într-un bol. Așa arată blatul meu, după ce l-am ras deasupra de acea scoarță. Eu voi pune așa ceva. Dacă nu aveți, puteți să faceți și fără. Dar dacă aveți, este mai practic și mai bun. Am terminat, am pus așa, cu 2 clame. Acum aici am 100 de ml de apă călduță, peste care o să pun un zahăr vanilat. Amestec puțin. Până topesc zahărul vanilat. Mai adaug, bineînțeles, în jur de 2 linguri de esență din aceasta de mentă. Cam 2 linguri mari puneți. Amestec și voi însiropa blatul cu această compoziție lichidă. Dacă doriți mai dulce, puneți o lingură de zahăr pudră și amestecați bine, după care puneți peste blat. Însiropăm blatul foarte bine pe toată suprafața cu acest lichid cu gust de mentă. Am adăugat tot siropul. Acum aștept puțin până când se absorbe totul în interior. Acum trec să umplu prăjitura mea. Am blatul care este rece, pregătit pentru a fi umplut. Am aici crema. Într-un bol mai micuț o să pun câteva linguri de cremă. Așa, linguri mari. 3, 4. Așa, nu mai mult. În această cremă din bol o să pun puțin colorant verde, încă câteva picături și voi amesteca așa finuț, doar așa pentru a primi o altă culoare. Așez peste blat această culoare verde și voi repartiza pe toată suprafața. Acum voi nivela pentru a fi uniform peste tot. Aceeași dimensiune. Până la margine punem. Peste această cremă voi pune cealaltă nuanță de cremă. Nu trebuie să deplasăm foarte tare crema de desubt. Punem așa grămăjoare, după aceea nivelăm. Acum din nou nivelez peste tot. Foarte finuț. Nu apăsăm deloc. Am nivelat foarte bine. Arată foarte bine, miroase foarte bine. O voi da la rece pentru câteva ore bune și o să revin imediat și cu o glazură, pentru că avem nevoie de o glazură deasupra. Revin în curând, rămâneți alături de mine. Dragii mei, prăjitura mea a stat pentru 2 ore, cam așa, 2 ore jumate la rece. Acum o să scot această formă. Scot din formă și o să fac o glazură din ciocolată amară. Și așa arată super prăjitura mea de astăzi. Acum deasupra o să fac o glazură din 100 de grame de ciocolată amară și 50 de ml de frișcă lichidă. O să pun frișca peste ciocolată și o să o topesc puțin la microunde până le amestec pe ambele împreună. Așa trebuie să fie. Am topit bine ciocolata împreună cu frișca lichidă. 100 ciocolată, 50 frișcă. Acum voi turna peste și voi nivela bine. Pun pe toată suprafața și nivelez. Am pus toată ciocolata. Nivelez în mod egal pe cât se poate. Acum o voi da din nou la rece pentru câteva ore până pot să o tai, să o feliez, să vă arăt și produsul final. Arată extraordinar și vă garantez că este excelentă. After 8. Aceasta este prăjitura mea deosebită de astăzi. Acum la frigider și revin și cu
o felie să vedeți și interiorul. Pe curând rămâneți alături de mine. Dragilor, după câteva ore am prăjitura mea mentolată, After 8 se cheamă. Uitați aici cum arată. Eu zic că este absolut perfectă, fără nicio îndoială. Încercați rețeta doar să vă convingeți. O să tai și o felie să vedeți și în interior. Mai de aproape. Trebuie să o țineți foarte bine la frigider până când puteți să o tăiați. Să fie toate așezate frumos în interior. Deci arată extraordinar. O să o tai încă o dată. Și sunteți invitați la degustare. Uitați aici ce bunătate am eu aici. After 8 pentru dumneavoastră astăzi. Și arată exact cum ar trebui să arate. Aceasta este adevărata ciocolată, care are aceeași culoare, aceeași consistență. Este exact ceea ce trebuie, fără nicio modestie. Vă invit să o preparați. Uitați aici cât de bine se taie. O să gust să vă spun și cum este. Este o prăjitură exact pentru sufletul meu. Aceasta este prăjitura sufletului meu. Vă invit să urmăriți rețete culinare cu Miha pentru rețete foarte bune, zic eu. Și dacă vă plac rețetele mele, nu uitați să vă abonați, să dați un like. Mă ajută foarte mult pentru a avea cât mai mulți prieteni și o comunitate cât mai frumoasă. Până la un nou video la fel de bun și cred că și mai bun ca acesta, vă doresc numai bine, la revedere!